tuturor! Se constată un impuls plin de optimism și entuziasm. Berbec, s-ar putea să fiți preocupat de o investiție sau de o chestiune care are legătură cu o moștenire. Nu vă grăbiți să luați o decizie. Ca să nu aveți parte de reproșuri mai târziu, ar fi bine să vă consultați cu familia. Taur, în cazul în care vă căutați un loc de muncă, ar fi bine să acționați cu hotărâre. În această perioadă cresc șansele de a descoperi o ofertă interesantă. Gemeni, astăzi beneficiați de o creativitate deosebită și puteți avea idei ingenioase. Profitați de această conjunctură favorabilă pentru a face o reorganizare la locul de muncă. Rac, ziua de astăzi marchează începutul unei perioade favorabile pentru a demara un proiect. Ceea ce începeți astăzi are șanse mari de reușită, cu condiția să nu vă grăbiți. Leu, se pare că sunteți în formă atât din punct de vedere fizic cât și mental. Aveți șanse să rezolvați tot ce v-ați propus pentru astăzi, dar fiți prudent și nu vă supraestimați capacitatea de efort. Fecioară, beneficiați de un simț practic deosebit. Astăzi ar fi bine să nu luați o decizie înainte să analizați cu atenție toate detaliile legate de obligații și de beneficii. Balanță, ziua de astăzi vă stimulează să căutați o modalitate prin care să vă sporiți veniturile. În a doua parte a zilei s-ar putea să aveți o idee ingenioasă și să începeți să faceți planuri concrete. Scorpion, zi bună pentru a vă ocupa mai mult de propria persoană, mai ales în ceea ce privește înfățișarea și forma fizică. Păstrați-vă modestia și nu vă lăsați orbit de laudele celor din jur. Săgetător, este de așteptat să fiți într-o formă foarte bună și aveți șanse de succes în afaceri. Cu sănătatea și moralul ar trebui să stați foarte bine. Capricorn, aveți posibilitatea să vă analizați prioritățile și să vă stabiliți noi obiective. Acestea corespund cu ceea ce doriți să realizați pe termen lung. Vărsător, dacă aveți o afacere, este o zi bună pentru activități de promovare. Profitați de această conjunctură favorabilă pentru a începe să vă puneți planurile în aplicare. Pești, se pare că vă gândiți la o călătorie, poate că veți pleca în curând sau poate că faceți planuri de călătorie, ori vă decideți să învățați o limbă străină. Atât pentru moment, eu vă doresc o dimineață frumoasă! Mulțumim!